El bea și plângea și cânta și plângea, dar ea nu înțelegea disperarea. El bea și plângea și cânta și plângea, dar ea nu înțelegea disperarea. Au venit îngerii, umblau ca furnicile pe mușuroi, și cu dinții prinzându-l de păr l-au târât prin noroi. La o masă de sticlă au mâncat, au băut, l-au bătut și-au dormit. În țara lui deja de mult altă limbă s-a vorbit. El vedea cum o ciupercă violetă îi acoperă pieptul. Ea nu înțelegea disperarea. Ea îl vedea cu capul în jos în lumină, dar ea nu înțelegea disperarea. El era pe jumătate digerat, dar ea nu înțelegea disperarea.